Ai curaj să urci pe scara care pare că duce direct spre cer? Aceasta nu este o imagine din Elveția, ci chiar de la noi, din masivul Ceahlău, muntele sacru al României. Această scară metalică, care pare că nu se mai termină, are peste 500 de trepte și te va ghida în siguranță deasupra norilor până în vârful Toaca, la 1904 metri altitudine. Efortul este intens, dar promit că priveliștea de sus te va lăsa fără cuvinte. Și dacă tot ești pe traseu, nu rata cascada Duruitoarea. O cădere de apă de aproape 30 de metri ascuns în inima pădurii, care face un zgomot atât de puternic încât îi poți auzi duruitul de la o distanță foarte mare. Iar la final de zi oprește-te la cabana Dochia. Priveliștea de aici, cu marea de nori și stâncile ascuțite, este cel mai frumos premiu pe care și-l poate dori un drumeț. Salvează clipul și urmărește pagina pentru mai multe destinații de vis.